Salutare tuturor! La ora la care dăm drumul la acest material, probabil PSD deja a anunțat ieșirea de la guvernare sau demiterea lui Bolojan, va cere demisia, o tot cer deja, i-au dat la Bolojan nu știu câte ultimatumuri, probabil vor mai da un ultimatum și de nu, în câteva zile vor părăsi guvernarea, dar ei se așteaptă ca Bolojan să țină miniștrii, secretari și subsecretari, deci oamenii de bază ai partidului în coaliția de guvernare, la guvernare. Bolojan a anunțat aseară că îi va da afară pe toți. Ăsta e un lucru care probabil va avea un efect asupra economiei naționale a României. PSD va crea o criză, probabil se va prăbuși și bursa de la București, BVB-ul. Probabil ne apropiem așa cu pași sigur către un junk și vom avea tot mai greu, în momentul în care ajungem în junk, vom avea foarte greu de luat fonduri, nu doar europene, ci și împrumuturi. Da? Lucrurile astea PSD și le asumă și probabil vor să guverneze împreună cu AUR. Așa cum am văzut în weekend, a apărut Simion cu fața aia pe care o cunoaștem atunci când minte, fața de mincinos, în care el a ajuns la hotel la un botez. La același hotel, cum s-au nimerit lucrurile, exact, fix la același hotel în care PSD avea un congres, sau mă rog, ce aveau eu, o întâlnire în care voiau să decidă, oricum s-a decis deja, mazilirea lui Bolojan. Da? În timpul ăsta, iată frații bulgari care acum de câteva luni au intrat, 3 luni și ceva, nici măcar n-au 4 luni de când au intrat în zona euro. Deci frații bulgari au votat pe omul lui Putin, pe Rumen Radev, care n-are nimic de făcut decât să, așa cum spun analiștii, este eurosceptic, deci poate să scoată Bulgaria afară din Uniunea Europeană. A mai numit și Crimea ca fiind rusească și, așa ca idee, vrea să oprească sprijinul militar pentru Ucraina. Lucruri foarte, foarte grave. A luat spre 40%, în timp ce coaliția pro-europeană a luat undeva la 28% împreună cele două partide pro-europene. Așadar, Rumen Radev va face probabil un guvern pro-rus și acest guvern va înlocui probabil ceea ce făcea Fico sau ceea ce făcea Orban la Bruxelles. Da, să nu ne hazardăm, să ne bucurăm prea tare și de prețul petrolului. Am văzut că a scăzut sub 9 lei prețul motorinei, lucru foarte bun, dar să vedem de azi încolo cum decurg lucrurile, pentru că strâmtoarea s-a blocat iar în weekend, după ce se deblocase, s-a blocat iar. Am văzut și pe Trump care amenință din nou, bineînțeles, cu anihilarea obiectivelor civile, toate podurile și toate centralele de energie, da? Toate centralele electrice ale Iranului. De asemenea, am văzut și cum a fost abordat acel vas iranian care încerca să spargă blocada americană din Oman. Deci, lucruri foarte, foarte bune nu avem astăzi ca vești, dar totuși sunt și vești bune care vin din Ucraina. Forțele ucrainene au atacat uzina Aeroatlant din Taganrog. Este vorba despre fabrica care produce drone de recunoaștere Molina rusești. De asemenea, Brigada 24 ucraineană a respins un atac rusesc în 2 etape lângă Ceasov Iar și o să vă prezint și cum lovește Ucraina în continuu și a lovit în continuu obiective din Crimea, obiective rusești din Crimea ocupată, cât și din interiorul Rusiei, provocând practic foarte, foarte multe daune și pagube industriei energetice rusești. Ăsta este, de fapt, călcâiul ahilian al lui Putin. Iată fericire mare pentru cei care credeau că bulgarii sunt scăpați în câștigători și vor fi pe mare val de acum înainte, au dat cu bățul foarte tare în baltă
și s-au stropit, se va vedea în lunile care urmează. Eu sincer sper ca Bulgaria să nu iasă din Uniunea Europeană, pentru că acest guvern s-a anunțat pro-sceptic, acest guvern care este asociat cu pro-rușii, da? Al președintelui, a fostului președinte Rumen Radev, a câștigat alegerile parlamentare în fanfar din Bulgaria cu peste 38%, conform, bineînțeles, sondajelor de la ieșire din urne. Radev a adoptat poziții eurosceptice, deci ce vă spuneam, numind Crimeea rusă și s-a opus sprijinului militar pentru Ucraina. Aici avem cei de la Ukrainska Pravda, ne oferă un articol și mai elocvent despre acest câștigător și îl numește prietenul lui Putin, care câștigă alegerile din Bulgaria. Da? Aici este situația, ceea ce v-am spus mai înainte, cu partidele pro-europene care au luat împreună, așa cum se vede, 28%, și lucrurile sunt deja pe un făgaș destul de grav în Bulgaria. Singurul lucru de care o să-mi pară rău ar fi că Ucraina, un lucru periculos pentru Ucraina, să piardă ajutorul sau să fie blocat acum de Bulgaria, să ajungă bulgăroi cei cu cefe groase să-i blocheze pe ucraineni după ce au blocat slovacii și maghiarii. Deci astfel, fostul președinte Rumen Radev ar putea forma cu ușurință o coaliție cu Partidul Renașterea, ce vă spuneam, ceea ce reprezintă cel mai pesimist scenariu pentru Ucraina. Da? Prezența a fost undeva la 48%, deci nu a depășit nici măcar pragul de 50%. Oamenii supărați acolo că au intrat în zona euro, probabil. Iată, avem imagini foarte, foarte sugestive și o să vi le prezint în acest moment. Forțele ucrainene au atacat uzina Atlant Aero din Taganrog, folosind rachetele Neptun. Fabrica producea drone de recunoaștere Molina, componente pentru sisteme de drone Orion și alte piese legate de producția de drone și tehnologie spațială. Dar hai să vedem despre ce e vorba, imaginile. Da, sunt niște fotografii foarte bine realizate și avem și o filmare. Vedem la distanță cum arde fabrica de drone rusească din Taganrog. De asemenea, brigada 24 ucraineană a respins un atac rusesc în două etape lângă Ceasov Iar, unde forțele rusești au atacat folosind vehicule blindate și motociclete în încercarea de a sparge apărarea. Ia să vedem despre ce e vorba. O să punem sonorul pe 0 și vedem în aceste flash-uri luminate cum rușii încearcă să pătrundă din mai multe direcții. Vedem un asalt, practic, asupra Ceasov Iarului, un asalt rusesc, care, așa cum veți vedea, va fi rând pe rând suprimat de către dronele ucrainene, în principal drone ucrainene și artileria ucraineană, care lucrează foarte, foarte bine în această zonă. Vedem și pe motociclete băieții trimiși la sacrificiu, băieții, mă rog, mulți îi numesc pe acești ruși orci, da? Orci, armata de orci rusească, pe ATV-uri, pe motociclete, trimiși drept carne de tun, fără nicio ezitare, de către regimul mafiot și criminal terorist de la Kremlin, da? Și am mai auzit niște lucruri pe care vreau să le împărtășesc cu voi în timp ce urmărim aceste imagini. Mi se pare că rușii pregătesc o campanie de primăvară-vară în care ori vor ataca sud-estul Ucrainei masiv, ori vor încerca punctul 5 al tratatului Alianței de Nord și vor ataca, spun ucrainenii, țările baltice. Băi, eu, sincer, nu știu ce să spun, dar, spun ucrainenii, acest lucru ar legitima mobilizarea generală. Da? Rușii, practic, Putin i-ar împinge pe ruși într-un război cu Occidentul pe față, într-o mobilizare generală, da? Ca pe vremea lui Stalin.
Măi, nu știu că mobilizarea asta generală trebuie să se facă și cu foarte multe costuri. Acum, într-adevăr, prețul petrolului e destul de ridicat și ajută foarte mult pe ruși, dar să înarmezi o armată de câteva milioane de oameni și să o aprovizionezi ușor, nu va fi ușor pentru ruși, care știm foarte bine că tot timpul au avut probleme mari cu aprovizionarea. Da, iată, Ucraina își face datoria în acest timp, lovește neîncetat călcâiul ahilian rusesc. Și avem aici mai multe imagini, o să vi le prezint, dar este vorba despre imagini aici din Sızran, din regiunea Samara. Vedem o dronă de tip Lyutu care va intra imediat în picaj și va lovi un rezervor de combustibil. De asemenea, rafinăria Novokuibâșevsk a fost vizată de către ucraineni în acest weekend. Portul rusesc Toapse ardea ieri pentru a treia zi consecutiv. Da? Deci astăzi ar fi a patra zi în care acest port rusesc de importanță foarte, foarte mare pentru aprovizionarea cu combustibili, cât și pentru livrările de petrol rusești, arde. De asemenea, incendiul la depozitul de petrol Iuctorsan din Sevastopolul ocupat, vedem în aceste imagini. Da? Trump acuză Iranul de încălcare a acordurilor și amenință cu noi atacuri. Da, am văzut și am observat cu îngrijorare cum în weekend din nou s-a blocat strâmtoarea Ormuz după ce fusese deblocată cu 2 zile înainte. Trump a acuzat Iranul de o încălcare gravă după ce a bombardat nave în apropierea strâmtorii Ormuz și a amenințat că va efectua atacuri devastatoare asupra infrastructurii iraniene. Reuters spune că Trump a declarat că este gata să distrugă instalații cheie, inclusiv poduri și centrale electrice, dacă Teheranul nu face concesii. În același timp, el a amenințat că reprezentanții SUA urmează să sosească în Pakistan în seara zilei de 20 aprilie pentru a continua negocierile. Trecem la ziua 1517 a războiului din Ucraina. Unitatea GUR Primary a scos din funcțiune 2 nave de debarcare rusești, Yamal și Nicolae Filchenkov, în Sevastopol în timpul atacurilor din noaptea de 18 spre 19 aprilie. Operațiunea a distrus și un sistem radar Podliot K1. Navele vizate au fost folosite pentru transportul de trupe și vehicule blindate. Dronele ucrainene au atacat rafinăria Tuapse și terminalul de export din regiunea Krasnodar din Rusia, declanșând un incendiu masiv în întreaga incintă. Mai multe rezervoare de stocare au ars, iar deasupra instalației se vede un fum negru gros, indicând daune semnificative aduse petrolului rusesc. Я, хотела с ребенком жить на море. Locuitorii din Tuapse sunt îngrijorați de deteriorarea condițiilor de viață după atacurile repetate ale dronelor asupra infrastructurii petroliere. Îmi place să locuiesc lângă mare cu copilul meu. Marea e plină de păcură acum. Totul e distrus. Ce naiba ar trebui să facem? Что тут, блядь, делать? Вообще хули тут жить? Только из-за тепла из этого. Să nu-l mai susțineți pe Putin în război. Asta ar trebui să faceți. În ultimele 24 de ore, rușii au avut 1050 de militari morți și răniți, 2 tancuri, 2 vehicule blindate de luptă, 72 de piese de artilerie, un mijloc de apărare antiaeriană și au reușit ucrainenii să doboare peste 1400 de drone rusești. Dăm un ochi și pe hărțile Deep State să vedem dacă au existat modificări ale fronturilor.
și observăm că în partea de sud, în ultima săptămână, n-au existat modificări esențiale din 13 până în 19 în regiunea Herson, dar, așa cum vom vedea, există în zona Zaporojie, înspre Huliaipole, care este în această zonă. Vedem că rușii au reușit niște avansuri foarte, foarte mici la nord-vest de Huliaipole. Eu undeva estimez la vreo 3 km pătrați. Dacă mergem mai la nord, înspre regiunea Pokrovsk-Smârnograd, vedem că aici frontul a suferit și el modificări la nord-vest de Hârșne și observăm un avans rusesc tot așa de vreo 3-4 km pătrați. În ultima săptămână, da, au existat și niște contraatacuri la sud de Ceasov Iar, prin care au reușit ucrainenii să elibereze în sudul cucerivului Iar. De asemenea, înspre Slaviansk, rușii au reușit să ocupe aproximativ 3 km pătrați, vedeți această zonă hașurată, da? Este de fapt singura zonă pe care rușii au reușit să o ocupe în ultima zi, în ultimele 24 de ore dinspre 18 spre 19 aprilie. Mai la nord, în Kharkiv, observăm că n-au existat modificări ale fronturilor. Au existat totuși niște modificări ale fronturilor între Sumă și Kharkiv. Observăm această zonă, da, în care rușii au reușit să ocupe aproximativ 6-7 km pătrați în această zonă. În zona Sumă observăm că frontul este stabil. Principalele informații ale evaluării campaniei ofensive rusești în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului la data de 19 aprilie sunt faptul că forțele ruse au efectuat 4 atacuri mecanizate și motorizate de dimensiunea unui pluton sau mai mici în teatru de operațiuni în ultimele 48 de ore, dar este puțin probabil că aceste atacuri să consolideze ofensiva rusă de primăvară-vară 2026 în curs de desfășurare. Forțele ucrainene a sistemelor fără pilot au folosit o dronă interceptoare lansată de pe o navă de suprafață fără pilot pentru a intercepta pentru prima dată în istorie o dronă rusească de atac cu rază lungă de acțiune Shahed și au creat batalioane de drone navale ucrainene. Un director al unei întreprinderi industriale de apărare din Rusia a criticat modul în care politicile economice adoptate de către guvernul rus au răcit excesiv economia rusă în detrimentul eforturilor Rusiei de substituire a importurilor. De asemenea, forțele ruse au lansat 236 de drone împotriva Ucrainei în ultimele 24 de ore, iar forțele ucrainene au atacat uzina de dezvoltare și producție de drone, ceea ce v-am spus, Atlant Aero din Taganrog, regiunea Rostov. La final vă prezint hărțile institutului cu regiunea nordică, axa nordică, regiunea Sumă, Kharkiv, Kupiansk, Donetsk, centura de fortărețe din Donbass, ucraineană, Kostiantinivka, orașul Kostiantinivka, Pokrovsk și Mârnograd, estul Zaporojie, Hersonul și cu aceste ultime detalii închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul. Dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!